Vadim se îndrepta spre containerul de gunoi. Cu o săptămână în urmă, el sosise în Murmansk pentru o delegație de lucru. Acest oraș devenise odată pentru el un loc care păstra amintiri triste. Cu 2 luni în urmă, el își lăsase soția aici, iar de atunci nu mai avusese niciun semn de la ea. Văzându-se în această situație, Vadim se învinovățea și se simțea vinovat că nu a insistat mai mult, dar acum nu mai avea rost să învinovățească pe cineva. Ea dispăruse și, conform unor informații, din păcate, fugise cu un iubit. Vadim suferea din cauza tuturor acestor lucruri, iar singurul lucru care îl ajuta să se mențină pe linia de plutire era munca. Mintea era atât de ocupată cu problemele de la serviciu, încât uitase să arunce gunoiul dimineața, așa că, întorcându-se acasă mai devreme decât de obicei, a decis să remedieze acest lucru. Mormane de hârtii și sticle de plastic ieșeau din containerul de gunoi, iar tocmai acolo, în mijlocul haosului de lucruri aruncate, el a observat-o pe ea. Fata stătea pe pământ, sprijinindu-se de metalul rece al containerului. Silueta ei părea fragilă și pierdută. Părul murdar îi cădea pe față. Era îmbrăcată în haine uzate, care cândva ar fi putut fi strălucitoare. Vadim a aruncat un sac. Fata a sărit imediat să caute mâncare în el. Bărbatul nu mai întâlnise niciodată astfel de oameni atât de aproape. Îi părea rău de ea și i-a întins bani. O mână albastră s-a întins spre el. Vadim, ca medic, a înțeles imediat că situația era gravă. Mâna ta. Trebuie să o examinez, altfel va fi rău, a spus el. Nu putea să o lase pe fată fără ajutor. Ea i-a aruncat o privire scurtă. Insist. Îți spun ca medic. Trebuie să-ți examinezi mâna. E o problemă serioasă. Nu vrei să rămâi fără mână, nu-i așa? Continua să o convingă medicul. Ea știa că are dreptate. Cu o săptămână în urmă, din neatenție, își tăiase grav mâna. Credea că se va vindeca, dar rănile s-au dovedit a fi adânci. În plus, murdăria de la cioburi își făcea efectul. Și fata a fost de acord. Împreună cu Vadim, au mers la apartamentul lui. Medicii i-au cerut să meargă imediat la baie și să se dezbrace, iar toate lucrurile să le pună într-un sac negru. Așa a făcut, iar ea a sărit sub duș. Am adus haine. Aceasta este hanoracul și pantalonii mei. Te vei îmbrăca după ce te speli, a spus medicul. În răspuns, a auzit doar zgomotul apei. Poți să le păstrezi pentru totdeauna, a adăugat el. Mulțumesc, a răspuns ea în cele din urmă. După un timp, fata l-a chemat. El i-a spus să meargă în bucătărie. Toate instrumentele sunt deja aici, așa că vino aici, a spus el. Când, în sfârșit, în fața lui a apărut o femeie curată, care nu mai semăna deloc cu o cerșetoare, el s-a oprit. Acum se uita la o tânără frumoasă cu ochi căprui curați, care îl privea înapoi. Gura ei s-a deschis ușor, iar Vadim, uitându-se la ea, a pierdut literalmente darul vorbirii. Căci aceasta nu era nimeni alta decât soția lui, care dispăruse fără urmă sau fugise cu un iubit cu 2 luni în urmă. Iulia, a murmurat Vadim, abia mișcând buzele. Vadim, a răspuns fata, necrezându-și ochilor. Iulia, cum așa? Dumnezeule, ești tu? A repetat el, iar buzele lui au început să tremure. Pe obrazii Iuliei au apărut lacrimi, iar medicul a început să râdă isteric, uitând de toate supărările, și a îmbrățișat-o și a strâns-o la piept pe soția lui. Este incredibil! Observând cum se întâlnesc și se despart destinele umane, nu poți să nu crezi în magie. Să revină la sine l-a ajutat medicului aspectul deprimant al mâinii vizitatoarei sale. În el s-a trezit imediat medicul și a început să lucreze. După 30 de minute, rana a fost tratată, bandajată. Când, în sfârșit, emoțiile tumultoase ale unei întâlniri atât de neașteptate s-au liniștit, Iulia a început treptat să povestească ce s-a întâmplat de fapt și cum a ajuns pe stradă. Această poveste a început cu 6 luni în urmă. Odată, Vadim a avut ocazia să participe la o petrecere organizată de studenții de la Facultatea de Medicină. El nu era un fan al acestor evenimente, dar de data aceasta a acceptat, mai ales că în următoarele ocazii nu va avea șanse să se distreze cu colegii săi. Asta pentru că Vadim era foarte dedicat muncii sale. În plus, lucra partime la spital, era cu adevărat devotat meseriei sale. Destul cu statul acolo, a spus prietenul său, așteptându-le în hol. Vadim stătea în fața oglinzii,
aranjându-și părul, a ridicat gulerul cămășii, a desfăcut un nasture, s-a inspectat cu o privire evaluatoare, apoi a lăsat din nou gulerul în jos. Ei, cât mai durează? A grăbit pe el Serghei. Deși se cunoșteau de la începutul studiilor, ei erau foarte diferiți unul de celălalt. Serghei a fost întotdeauna sufletul petrecerii, făcând ușor cunoștințe, niciodată nu căuta cuvintele. Cumva reușea să găsească rapid un răspuns, să flirteze cu fetele, să le facă glume și să primească un răspuns bun la toate acestea. Înalt, cu părul închis la culoare, din punct de vedere exterior era strălucitor, ceea ce îl făcea atrăgător. Datorită cantității mari de melatonină, pielea lui era măslinie, iar ochii gri, ca ochii unui prădător, aleg mereu cu precizie fata care nu va rămâne indiferentă față de el. Spre deosebire de el, Vadim nu știa să se distreze atât de deschis și să se bucure de orice prostie. Considera că este o pierdere de timp, o risipă și o cheltuială a energiei sale, care ar putea fi direcționată într-o direcție bună. Vadim era gânditor și rațional. Ca să facă un gest spontan, necugetat și care să necesite pregătiri rapide, probabil că ar fi trebuit să se întâmple un incendiu, o inundație sau ceva de genul acesta. Răsfoirea revistelor medicale și petrecerea mult timp pe internet căutând cauzele pentru care oamenii au crampe musculare, iată ce era timpul său liber obișnuit. Caracterul său calm și echilibrat se reflecta și în aspectul său. Părul său blond nu era foarte lung, ochii săi albaștri erau limpezi, pielea albă și mâinile mari, atât de mari încât ar fi fost suficiente pentru a îmbrățișa o persoană și a o încălzi cu căldura sa. Totul, putem merge, a spus în cele din urmă Vadim, ieșind în hol. Locul în care au ajuns era un apartament obișnuit. Apartamentul era mare, spațios, cu mai multe camere. Cea mai spațioasă dintre ele, care probabil era livingul, era plină de studenți. Tinerii comunicau, glumeau, vorbeau între ei, consumau băuturi. La prima vedere, Vadim a înțeles că îl așteaptă o pierdere de timp. S-a convins din nou de lipsa de sens a pregătirilor sale. Relaxează-te, a spus Serghei, dându-i o palmă pe umăr. Vadim s-a uitat din nou în jur. Acolo, câteva cupluri stăteau lipite unul de celălalt. Iată că cineva dintre fete dansează. Rochiile strălucitoare străluceau în lumină. Una dintre ele se mișca deosebit de bine, având un bun simț al ritmului. Mișcările ei erau fluide și moi. Vroia să o observe. Asta e Iulia, a spus Serghei, care deja stătea din nou lângă Vadim. Nu este de la universitatea noastră. A venit cu Daria și Olia, Vadim s-a uitat la el. De fapt, nu-i păsa cine erau și de unde. Vrei să bei ceva? A întrebat Serghei. Vadim nu apucase să-i răspundă, că acesta a spus imediat că îl va prezenta fetelor. Vadim nu a luat cuvintele lui în serios, dar deja în câteva minute, lângă el pe canapea stăteau ele. Fetele se uitau la el, întinzându-și mâinile pentru a se prezenta. Daria și Olia doar glumeau, făcându-se că îl văd pentru prima dată. Dar cu Iulia, Vadim chiar s-a întâlnit abia acum. Era de statură mică, avea o siluetă de clepsidră și, în ciuda puloverului voluminos pe care îl purta peste tricou, era foarte vizibilă. "Oh, cine a venit?" a spus Daria în glumă. "Dar cum rămâne cu revistele tale medicale? Mă ajuți să trec materia? Te rog. Pentru mine, asta e ceva ireal. Cum poți să înveți totul?" a spus ea. Vadim a tăcut. "Ei, mă ajuți?" "Totul, ne-am înțeles," a concluzionat ea, fără să aștepte răspunsul băiatului. "Oh, Daria, din nou te iei de el cu studiul. Băiatul a ieșit în sfârșit undeva fără cărți, iar tu din nou cu ale tale. Nu începe, Daria. Mai bine nu începe," a spus Serghei. "Ei bine, hai să dansăm atunci," a spus ea, adresându-se lui. Serghei a zâmbit și s-a apropiat de ea. Ea a râs, iar apoi aceștia doi au plecat să danseze. Desigur, mai mult se distrau, dar era clar că se simțeau bine împreună. Deoarece Vadim tăcea și nu intenționa să distreze fetele, Olia s-a dus la masa cu diverse gustări și, ceea ce era foarte important, aripioare prăjite. Dar ce petrecere poate avea loc fără ele? Olia a luat una și nu a observat cum o picătură de ulei a căzut direct pe tricoul ei alb. Băieții care o observau de pe canapea i-au observat fața confuză. Dar atunci a venit să o ajute Alic și i-a oferit ajutorul său. Ea a zâmbit și l-a urmat.
Cei doi s-au urcat pe scări și au dispărut. Iulia a suspinat. S-a uitat spre Vadim. De ce ai venit aici? Nu ești un fan al acestor petreceri, nu-i așa? A întrebat ea. Vadim doar s-a uitat la ea în răspuns. Ei bine, da, nu sunt fan, dar uneori este chiar util, a spus el. Iulia a zâmbit. Și tu de ce nu te distrezi? A întrebat el înapoi. Mie nu-mi face plăcere. Am venit cu prietenele. Ele nu m-ar lăsa în pace, a spus fata, aranjându-și puloverul. Vrei suc? A propus brusc Vadim. Iulia s-a uitat în ochii lui. Nu refuz, a răspuns ea. Vin imediat. Vin cu tine, a spus ea repede. Împreună s-au dus la masa cu băuturi. Aici era plin de tot, băuturi carbogazoase, sucuri, ceva mai tare. Și cum îți petreci timpul liber? A întrebat Vadim, întinzându-i un pahar cu suc de portocale. Citesc, comunic cu prietenii, a răspuns fata. Vadim nu putea să nu-și lase privirea să alunece pe blugii și puloverul ei, care ascundeau o ființă delicată. Citești? În vremea noastră, asta e o raritate, a observat el. Îmi plac revistele științifice, în special despre scufundări și tot ce ține de imersiune, a spus ea, luând câteva înghițituri. Wow! E interesant și trebuie să fie periculos, a spus Vadim, uitându-se la buzele ei. Ele erau subțiri și bine conturate, de parcă ar fi spus că îi plac sentimentele intense. Între timp, Serghei dansase deja câteva melodii cu Daria, fata îi povestea ceva, încercând să-l intereseze și să-l amuze, dar acum pe el îl preocupa altceva. Privirea lui s-a îndreptat spre Iulia, care în acel moment vorbea cu Vadim despre ceva cu mult interes. Nu se poate, dar acest tip plictisitor a reușit să atragă o reprezentantă a sexului opus. Serghei a simțit o undă de gelozie. De ce Iulia vorbește atât de mult cu el? Vadim era un tip rece, un bucată de pâine uscată, zgârcit cu emoțiile, care vedea doar notițele din manuale. Dar acum era un Vadim complet diferit. Deschis, viu. Se comporta chiar și într-un mod nou, mai încrezător și mai sigur. Iulia vorbea tot timpul cu el. Serghei nu a rezistat și, spunându-i Dariei că se întoarce imediat, s-a îndreptat spre prieteni. Ei, cum vă descurcați fără mine? A întrebat el, dându-le o palmă pe spate pe Vadim și strecurându-se între ei. Se uita la fețele lor, de parcă încerca să înțeleagă ce legătură era între ei. Avem o dispută aici, a spus Iulia cu veselie. Wow! Și despre ce este? A întrebat Serghei. Eu îi spun lui Vadim că oamenii pot să se adapteze la scufundări și că pot înota liniștiți la o adâncime de 50 de metri. 50, a repetat Serghei. Asta e mult. Deci putem verifica asta cândva, a spus el. Anul viitor mă pregătesc să merg în Bali pentru 2 luni de iarnă, a spus el în rimă. Te invit. Scuză-mă, prietene, dar tu trebuie să te descurci singur, a spus el lui Vadim. Și cum rămâne cu noi? Cine va verifica dacă e adevărat? A râs acesta. În era tehnologiei, nu e greu, a concluzionat Serghei și, fără motiv, a îmbrățișat-o pe Iulia în talie. Ea nu a înțeles foarte bine gestul lui și a sugerat să se întoarcă pe canapea. Vadim a refuzat, spunând că trebuie să meargă acasă. Deja? Petrecerea abia a început, l-a descurajat Serghei, deși o făcea mai mult din politețe. Da, dar e o seară atât de caldă. Vreau să mă aerisesc puțin înainte de somn, a răspuns Vadim. Ei bine, cum vrei, a spus Serghei, bucurându-se în sinea lui că în sfârșit va scăpa de Iulia. Dar ea a luat brusc decizia de a pleca împreună cu el. Pot să vin cu tine? Mă doare capul de la muzică, a spus ea și i-a îndepărtat mâna lui Serghei. Acesta a rămas surprins, dar nu știa cum să o oprească. Ea nu era de la facultatea lor și nu avea nicio legătură cu medicina. Studia economia și se învârtea în cercul Dariei și Olia. Mă lași, a spus Serghei, făcând o față tristă. Ne vom mai vedea, a spus ea și s-a despărțit de el. Împreună au plecat spre ieșire. Serghei îi urmărea pe cei doi și era dezamăgit că Iulia l-a preferat pe Vadim, pe care îl considera plictisitor și sumbru. Cei doi mergeau prin parc. Cerul înstelat și luna neobișnuit de rotundă iluminau pământul atât de bine, încât părea că acum începe perioada nopților albe, care de obicei nu există aici.
Iulia și Vadim mergeau încet și, se părea, nu se grăbeau nicăieri. Vântul cald și fără vânt favoriza acest lucru. Mergeau printr-un parc pitorești, care se afla aproape de casa unde studenții se adunaseră astăzi. Era liniște, întreruptă doar de sunetele pașilor pe asfalt. Mergeau pe o alee sinuoasă, înconjurată de copaci verzi și arbuști înfloriți, care emanau un parfum dulce și delicat. Din când în când, Vadim se oprea pentru a-i arăta mai bine Iuliei despre ce vorbește, iar ea l-asculta cu un mare interes și atenție. Conversațiile lor erau ușoare și relaxate, pline de râsete și glume. Pe o bancă au decis să facă o pauză, bucurându-se de acest moment neobișnuit. Le era atât de bine împreună, încât nu voiau să se despartă. Treptat, aerul devenea mai proaspăt. Iulia s-a strâns puțin, atunci Vadim și-a scos sacoul și l-a pus pe umeri. "Mulțumesc," a spus ea timid. Între ei se simțea o tensiune care îi ținea pe amândoi ca pe niște fire întinse. "După acest colț este casa mea," a spus fata, înțelegând că era timpul să se despartă. "Serios? Și a mea este după acel colț?" a răspuns Vadim. "Atunci hai," a propus el. "Hai," a răspuns Iulia. S-au luat de mâini și au plecat mai departe. Vroiau ca acest drum să dureze mult mai mult. Parcul era luminat de lumina bâlândă a felinarelor, iar brusc Vadim a propus să se plimbe până la iaz. Iulia s-a bucurat de propunerea lui. Au ajuns la apă, iar Iulia a observat cum luna joacă pe suprafața apei, creând modele magice. Vadim a îmbrățișat-o pe umeri, iar ei au stat așa în tăcere, bucurându-se de frumusețea nopții. Nu voiau să întrerupă tăcerea care se așternuse între ei. Și atunci a sunat telefonul. Era Serghei. S-a dovedit că a lăsat cheile de la apartament la el acasă. Vadim i-a spus că poate să vină să le ia. Această conversație a întrerupt plimbarea lor romantică, iar Vadim, în sfârșit, s-a despărțit de Iulia. Și ea a luat-o și l-a sărutat direct pe buze. Băiatul a fost puțin surprins, dar nu a spus nimic, iar Iulia a dispărut în spatele ușii. De atunci, întâlnirile dintre Iulia și Vadim au devenit mai frecvente, aveau multe subiecte comune. Iulia era atât de gânditoare și delicată, încât Vadim a decis imediat că o astfel de fată nu poate fi lăsată fără supraveghere. Și deja după 3 luni, i-a cerut mâna. Iulia a fost atât de fericită, încât, desigur, a acceptat imediat. Nunta a fost modestă, au fost puțini invitați, dar toți cei mai apropiați și dragi. Serghei a fost și el la nuntă. El o urmărea pe mireasă de parcă ar fi fost sigur că ea ar trebui să-i aparțină. Sincer, el îi invidia pe Vadim și considera că Iulia ar fi trebuit să devină iubita lui, căci el era cu mult mai bun decât Vadim, mai de succes, mai carismatic. Cu siguranță, ea nu a avut timp să se gândească bine înainte de a face alegerea. Iulia s-a îndepărtat pentru scurt timp de soțul ei. A intrat într-o cameră separată, trebuia să-și ajusteze voalul și să slăbească puțin corsetul. Daria îl strânsese prea tare. Mireasa a scos voalul, s-a uitat la ea în oglindă. Îi era încă greu să creadă că s-a căsătorit. La gândul acesta, inima ei începea să bată mai repede, iar în piept simțea emoție. Rochia ei albă strălucea pe podea, ca un nor, reflectând lumina bâlândă care pătrundea prin fereastră. Corsetul rochiei îi sublinia talia subțire, iar detaliile din dantelă adăugau delicatețe și rafinament. Părul Iuliei era strâns într-o coafură elegantă, împodobită cu flori proaspete și o diademă delicată, care strălucea în razele luminii. Ea și-a trecut degetele pe pielea ei fină și impecabilă. Pe obrazii ei se juca o ușoară roșeață, iar ochii ei străluceau de fericire și așteptare pentru viața de familie care urma. În privirea ei se citea o combinație de bucurie și ușoară tristețe. Acesta era momentul în care a realizat că viața ei s-a schimbat pentru totdeauna. A zâmbit reflexiei sale, plină de speranțe și vise despre viitor. Apoi, a continuat să-și ajusteze corsetul, iar în acel moment ușa camerei s-a deschis, iar Serghei a intrat complet fără zgomot. "Uf, Doamne, m-ai speriat," a spus ea, tresărind. "Ce frumoasă ești," a spus el, apropiindu-se de ea. Iulia, fără să-i acorde atenție, a continuat să-și strângă corsetul. Era foarte incomod să facă asta singură. "Hai să te ajut," a propus imediat băiatul. Iuliei nu-i plăcea să-l aibă pe el implicat în asta,
dar a realizat că a greșit, că nu și-a adus prietena cu ea și a fost de acord. Serghei a început să strângă șnurul alb, simțind aroma pielii miresei. Această aromă l-amețea și îl îmbăta. Mireasa își urmărea silueta, spatele ei era incredibil de frumos, așa că a vrut să o îmbrățișeze imediat. Copăleșit de impuls, Serghei a făcut-o, iar brusc Iulia s-a trezit în brațele lui. "Ah, ce faci, Serghei?" a râs ea. "Lasă-mă, îți vei strica rochia. Ești atât de seducătoare, știi asta. Nu pot să te las să pleci," a recunoscut Serghei sincer. Iulia a decis că el doar glumește. "Se pare că ai băut prea mult. Lasă-mă imediat," a repetat ea cu o voce autoritară. "Nu, nu pot. Îmi placi prea mult." "De ce? Spune-mi, de ce nu m-ai așteptat?" a întrebat el. Iulia nu putea înțelege despre ce vorbește. Dacă Serghei se referă la acele câteva întâlniri care s-au terminat fără nimic, atunci acestea nu ar trebui considerate deloc. Dar au ieșit la plimbare de câteva ori prin parc, au stat la o cafea. Și nu-i plăcea Serghei. Era prea arogant. Egoismul lui era evident. Pe primul loc pentru el era statutul. Vrea mereu să se laude cu faptul că are cea mai bună mașină, cel mai bun apartament, o fată frumoasă. Iulia a înțeles imediat asta și, prin urmare, nu a planificat să-și lege viața de el. Iar întâlnirile au fost, sincer, doar pentru distracție, ca o modalitate de a petrece timpul bine. "Serghei, lasă-mă imediat," a spus ea, luând o adâncă inspirație. "De ce ai acceptat să fii soția lui? Te-ai mințit, căci tu mă iubești. El îți trebuie doar ca să rămâi o fată bună, un exemplu pentru toți. Uite, vezi, soțul meu este medic, doctor în științe medicale." Serghei nu a tăcut. Apoi, deodată, a început să desfacă din nou corsetul, iar apoi s-a lipit de pielea ei cu buzele. Iulia l-a împins cu coatele pentru a scăpa. Serghei s-a prins de ea, ca un câine flămând. Mireasa a pășit înainte, iar în fața ei era o masă, iar lângă ea un divan. Pierzându-și capul, Serghei a vrut să o doboare, dar Iulia a observat la timp un flacon de deodorant pe masă. Cineva dintre prietenele miresei îl lăsase aici. Ea l-a apucat și, întorcându-se, a început să pulverizeze cât a putut. A auzit tuse. Serghei a strigat. Iulia s-a apucat și ea de tuse. Întorcându-se spre el, l-a lovit puternic în ochi cu același flacon, apoi a ieșit în hol. Acolo a întâlnit-o pe Daria. "Dumnezeule, ce s-a întâmplat?" "Nu ai față," a spus ea. Iulia nu putea să-i răspundă nimic. Împreună au intrat într-o altă cameră, care se afla la câțiva metri distanță. "Îmi vei spune ce s-a întâmplat?" a întrebat din nou prietena. Iulia se uita la Daria, încercând să-și calmeze respirația. Știa că ea se întâlnește cu Serghei, visează să se căsătorească cu el. Iulia nu voia să-i povestească ce s-a întâmplat acum, deoarece nici ea nu înțelesese bine ce s-a întâmplat cu Serghei. Căci ei se cunoșteau bine, el a fost întotdeauna receptiv și prietenos. "Am fost în cameră. Voiam să-mi strâng corsetul," a răspuns ea, neștiind ce să spună mai departe. "Uf! De ce te-ai parfumat atât de mult?" a întrebat Daria, fluturându-și mâna în fața feței. "Nu știu. Mi s-a părut că e puțin," a răspuns Iulia, primul lucru care i-a venit în minte. "Ești toată roșie. Și cu corsetul ce e? De ce l-ai desfăcut?" a întrebat din nou prietena miresei. "Dar am spus că e strâns. Nu pot să respir deloc," a răspuns Iulia. Daria a început să-i strângă corsetul. Pe spatele ei a văzut pete roșii, de parcă cineva ar fi ciupit-o. Daria nu a spus nimic. A decis să facă pe cea care nu a observat asta. Și în curând, Iulia împreună cu Daria s-au întors la invitați. Serghei era deja de mult timp cu toți. Iulia încerca să nu se îndepărteze de soțul ei. De câteva ori s-au întâlnit privirile cu Serghei, pupilele lui erau mai întunecate decât de obicei, iar după o astfel de privire, în interior rămânea un sentiment neplăcut. După nuntă, zilele au trecut una după alta. Tinerii căsătoriți au început treptat să-și amenajeze noul spațiu comun, iar acest proces a fost plin de bucurie, așteptare și, desigur, de unele dificultăți. Se poate spune că în primele zile după nuntă, casa lor a devenit un loc unde se îmbinau două lumii.
Iulia s-a apucat întâi de desfăcut cadourile pe care le-au primit la nuntă. Vase, aparate electrocasnice, textile și alte mărunțișuri. Fiecare obiect evocă amintiri despre sărbătoare, despre prieteni și rude care au fost alături în acea zi importantă. Iulia și Vadim discutau despre cum să organizeze mai bine spațiul din apartamentul pe care soțul a reușit să-l cumpere pentru cuibul lor familial. Împreună, alegau culorile pentru pereți, aranjau mobila astfel încât să fie confortabil pentru toată lumea. Iulia a decis să agățe pe pereți fotografii de la ceremonia lor de nuntă și poze din călătoria lor mică, pe care, de altfel, le-a organizat Serghei. Acesta a făcut aranjamente cu un cunoscut și a obținut 2 bilete pentru Turcia. Iulia a fost surprinsă de acest gest al lui Serghei, a avut puține îndoieli, dar, privind la Vadim, care nu vedea nimic rău în asta, a lăsat deoparte orice intare. După mutare, ea și soțul au continuat să-și amenajeze cuibul. S-a dovedit a fi o sarcină nu atât de simplă, deoarece din când în când apăreau dispute și trebuia să ajungă la un acord, să facă compromisuri. Dar, de fapt, astfel de discuții despre viața comună îi ajutau să se înțeleagă mai bine și să aprofundeze înțelegerea familiei. Viața comună a Iuliei și a lui Vadim le aducea bucurie amândurora. Se întâmpla adesea să gătească împreună, creându-și propriile tradiții culinare. Acea perioadă era plină de râsete, experimente, uneori ceva nu ieșea așa cum își planificaseră și atunci începea adevăratul creativ și căutarea vinovaților. Din fericire, totul se termina cu amândoi în pat, în brațele celuilalt. Ce minunat este când orice neînțelegere se termină astfel. În curând, Iulia a început să lucreze ca economist. Se întorcea acasă de vreme. Până la venirea soțului, reușea să pregătească cina. Vadim încă învăța, dar lucra și partime la spital. Visa la o carieră mare de medic de succes cu mâini de aur. Seara, tinerii căsătoriți petreceau timp pe o canapea confortabilă, discutând despre ziua care a trecut sau planificând viitorul. În acele momente, înțelegeau că nu există nimic mai prețios decât cuibul lor cald, în care în curând ar trebui să apară copii. Dar până când acest lucru nu s-a întâmplat, Iulia își petrecea în continuare timpul liber cu activitatea ei preferată, explorând golfurile și mările. Vadim nu se opunea acestei pasiuni a soției, deși îi spunea de fiecare dată să fie mai atentă. Avea o mică echipă care o susținea și participa cu plăcere la toate aceste ieșiri. Și așa, într-o zi, Serghei a venit în vizită. Au fost bucuroși să-l vadă. El venea adesea împreună cu Daria, cu care se întâlnea și acum. Iulia uitase de incidentul de la nuntă, când Serghei nu s-a mai putut controla. A preferat să pună totul pe seama alcoolului și a faptului că, într-adevăr, îi plăcea. Dar acum, când totul s-a așezat la locul lui, era fericită să continue prietenia cu el. Ia loc, vom bea ceai, a spus Iulia. A pus frunze negre în ceainic. Serghei urmărea fiecare mișcare a ei. Deci, cum vă descurcați tu și Vadim? Este la muncă, nu-i așa? A întrebat Serghei. Nu, astăzi are cursuri, ar trebui să vină în curând, a răspuns Iulia. A luat telefonul și l-a sunat pe soț. Vadim era deja pe drum. Serghei, auzind asta, a simțit o ușoară dezamăgire. Voia să petreacă mai mult timp singur cu această fată. Bine, dragul meu, deja pun să se încălzească pilaf, a spus ea. Cuvântul dragul meu l-a deranjat pe Serghei. Dar de ce ești fără Daria? A întrebat ea. Daria a plecat astăzi la cumpărături, spune că nu are ce să îmbrace, s-a săturat să stea între 4 pereți, a răspuns Serghei. Da, sunt complet de acord cu ea în privința hainelor. Totul devine plictisitor, vrei diversitate și ceva nou, care să-ți încânte privirea, a spus Iulia râzând. Ascultă, poți lua câteva zile libere? Să mergem să facem scufundări. Recent, un cunoscut mi-a propus să mergem la Marea Barenț. Ai fost vreodată acolo? Nu, niciodată. Nu m-am gândit la asta, a răspuns Iulia. Mihai, care este prietenul meu, spune că acolo este mult mai bine decât în Turcia sau Egipt. Acolo totul este plictisitor, sub apă și monoton. Serghei nu a terminat. Totul a fost deja explorat și navigat de mult, a observat Iulia cu un ton vesel. Așa este. Și acolo, la mare, la Barenț, Mihai spune că sunt locuri atât de frumoase, încât te lasă fără suflare, a continuat el la fel de vesel. Ascultă,
Barenț este interesant. Trebuie să vorbesc cu Vadim. Tocmai am primit o zi liberă la muncă. Poate reușesc să mă înțeleg și cu munca, și cu soțul. Ce zici? A ridicat sprânceana dreaptă. Dar ce? Cu soțul? Crezi că nu te va lăsa? Cu mine, pe Vadim, în brațe, a spus Serghei, deși el nu voia asta. Da, atunci ar fi minunat, dar Vadim este foarte ocupat, a spus ea. În cele din urmă, gazda a turnat ceai fierbinte în căni, lămâie, lapte le-a oferit. Lămâie, a răspuns Serghei. Ei bine, e departe? A întrebat Serghei, referindu-se la Vadim. A spus că se apropie. Astăzi au terminat repede ceva. Ei bine, Vadim este un tip bun. Studiază multe și învață repede. În medicină, cred că așa trebuie să fie, a spus ea. Lui Serghei nu i-a plăcut să audă asta, deoarece el studia împreună cu Vadim și, de asemenea, se descurca bine, dar a ales o direcție puțin diferită, voia să devină psihiatru. Iar Vadim continua să studieze pentru chirurg. Știe foarte bine să folosească mâinile, iar medicii experimentați au observat acest lucru de mai multe ori, luându-le cu ei la operații. În coridor s-a auzit zgomot, iar Vadim s-a întors de la muncă. Oh, salut, dragul meu, avem oaspeți, a spus Iulia și l-a sărutat pe Vadim. Da, și cine este? Serghei a venit, a spus ea cu bucurie. Ne propune să mergem la Marea Barenț, să facem scufundări, a spus ea cu entuziasm în ochi. Scufundările erau o pasiune aparte pentru Iulia. Uneori, lui Vadim mi se părea că ar putea să nu o hrănească deloc, doar să-i dea o mască și niște labe. Ea s-ar duce sub apă și ar găsi pentru ea și pește, și scoici. În cel mai rău caz, s-ar hrăni cu alge. Dar se va simți din nou în elementul ei. Vadim era sigur de asta. Da, și ce vom face acolo? A întrebat Vadim, salutându-le pe prieten. Vadim, cum ce? Ne vom relaxa, ne vom umple de noi impresii. Ei bine, am destule impresii la muncă. E plictisitor, a răspuns el. S-a uitat la Serghei, care amesteca ceaiul în cană. Și tu, când ai venit? A întrebat el. Nu, acum 10 minute, a răspuns acesta, simțindu-se ca un elev vinovat. Iulia a trecut privirea de la soț la Serghei și înapoi. Deci, Vadim, te gândești? Mi se pare că eu deja sunt de acord. Voi găsi timp cu siguranță pentru a merge acolo. Era sigură că va fi pur și simplu o încântare. L-a îmbrățișat pe soț, s-a lipit de umărul lui, în timp ce el stătea la masă și voia să ducă furculița cu pilaf la gură. Mai încet, Iulie, mai încet, o opri soțul. Mai întâi trebuie să aflăm totul, spunea Vadim, de parcă nu voia să o lase să plece. S-a uitat la Serghei. Spune-mi mai în detaliu, cum veți merge acolo? Cu cine? A pus el întrebarea. Da, cu o mică companie, aceeași cu care mergem de obicei, a răspuns Serghei. Nimic nou, aceleași fețe, cum se spune. Și a râs. Pilaful era foarte gustos, iar salata de legume proaspete a fost exact ceea ce trebuia. Când au terminat cu felul principal, prietenii au trecut la desert. Și atunci Vadim a primit un telefon și a ieșit în coridor pentru telefon, iar în acel moment Iulia i-a șoptit lui Serghei, nu te îngrijora, voi încerca să-l conving, cred că totul va merge bine. Apoi a mușcat dintr-o prăjitură cu cremă, care s-a dovedit a fi incredibil de moale. Serghei a mai stat puțin la ei în vizită și s-a pregătit să plece acasă. Vadim și Iulia au rămas singuri. Cât de rare au devenit aceste momente pentru ei. Exact o săptămână mai târziu, Iulia a început să-și facă bagajele. O pereche de costume de baie, prosoape, o pătură, un costum sportiv cald, o bandană, o jachetă, ce mai era? Iulia stătea în mijlocul camerei, gândindu-se. Stai puțin, unde te duci? A întrebat-o Vadim, care venise acasă după cursuri pentru prânz și apoi intenționa să plece din nou la muncă. Iulia s-a oprit. Știa că nu s-au înțeles cu Vadim. Dar știi că nu pot trăi fără asta. E doar pentru 2 zile, 2 zile scurte, a spus soția. Te-ai hotărât să mergi la Marea Barenț, nu-i așa? Dar am vorbit cu tine și ai spus că nu vei merge nicăieri, i-a amintit Vadim. Da, am spus asta, dar știi că este pasiunea mea. Nu pot trăi fără asta, a spus Iulia, aproape plângând.
Acestea sunt cuvintele unui copil, nu ale unei persoane adulte, i-a răspuns soțul. Vadim, dar nu pot trăi așa toată viața mea acum. Muncă, casă, muncă, casă. Am făcut întotdeauna scufundări. Îmi place foarte mult acest lucru. Și de ce acum ar trebui să renunț la el? Iulia nu înțelegea sincer, deși știa că soțul ei va fi împotrivă. Dar nu putea să se controleze, voia atât de mult să ajungă acolo. Numai gândul la Marea Barenț îi ridica moralul într-un mod incredibil. Voia să danseze, să râdă, să se bucure. Știa că această călătorie îi va oferi emoții și impresii de neuitat. Pentru că suntem o familie și toate deciziile trebuie luate împreună, i-a răspuns Vadim. De fapt, el venise acasă doar pentru a lua o gustare și nu intenționa să aibă o ceartă cu soția. A respirat adânc, s-a dus în bucătărie, gândindu-se că soția se va răzgândi și va rămâne acasă. Vadim s-a dus la frigider și a scos borșul de ieri. O jumătate de polonic a ajuns în farfurie și a fost pusă în cuptorul cu microunde. Apoi a tăiat pâine, a scos maioneză și salată. Iulia a intrat în bucătărie. Vadim, ascultă-mă, e doar pentru 2 zile. Ce e atât de rău în asta? Iulie, lasă-mă să mănânc în liniște, trebuie să merg la muncă. A răspuns el. Poftă bună, a spus ea cu o voce liniștită. Desigur, înțelegea că nu acționează tocmai corect, dar nici nu voia să fie constrânsă. De ce acum, după ce s-a căsătorit, ar trebui să se adapteze mereu la soț? Asta înseamnă că acum ești legat pe viață de această persoană. Dar asta este imposibil. Iulia nu voia să se împace cu asta. S-a întors în cameră și a continuat să-și facă bagajele. Crema de soare, încă o cremă de noapte, măști pentru față, au ajuns în cosmetice. Iulia s-a oprit o clipă, poate că într-adevăr face ceva greșit. Dar ce e greșit în asta? 2 zile și gata, și ea se întoarce acasă. În curând, Vadim a apărut din nou în cameră. Se aștepta să vadă altceva, dar nu. Iulia continua să-și facă bagajele. Deci, te vei duce? A întrebat el. Da, m-am hotărât și am aranjat totul, a răspuns Iulia calm. A închis geanta, apoi a început să se îmbrace. Blugii și tricoul au fost pe ea în câteva secunde. Jacheta albastră a fost închisă cu fermoar. Iulie, dar ai spus că trebuie să ne gândim la copii. Iar în final, ce copii pot fi când mama lor abandonează totul atât de iresponsabil și pleacă? A întrebat Vadim. Întrebarea lui era mai mult retorică, deși aștepta un răspuns. Vadim, exagerez. Și da, mulțumesc că ai atins un punct sensibil, a adăugat Iulia. Problema era că ei 2 încercau să aibă copii, dar până acum nu reușiseră. Iulia era sănătoasă, dar organismul ei nu voia să accepte această sarcină. Iulia avusese deja 2 avorturi spontane. Nu i-a spus soțului, nu voia să creadă că nu poate să-i nască. Și, în general, în ultima vreme simțea o tensiune interioară ciudată. Nu i-a spus lui Vadim, avea destule probleme și gris la muncă. Dar propunerea lui Serghei a venit la momentul potrivit. Iulia simțea că are nevoie de schimbări, că trebuie să se destindă, să schimbe atmosfera. Pentru ea, această călătorie era o gură de aer proaspăt și nu voia să se oprească, chiar dacă soțul ei îi cerea asta. Vadim, desigur, a atins un subiect sensibil în legătură cu copiii. Acest lucru a motivat-o și mai mult pe Iulia să meargă la Marea Barenț. Căci, după cum se știe, fiecare om ar trebui să aibă, pe lângă muncă și familie, față de care are obligații, o pasiune, un hobby, o activitate pe care să vrea să o facă, să o îndeplinească, chiar și atunci când nu are dispoziția necesară. Căci trebuie să aibă de unde să-și tragă puterea, de unde să se încarce și să se inspire pentru noi realizări. Scufundările erau o parte esențială a vieții Iuliei. Vadim știa și el asta, dar fie din gelozie, fie din frică sau din alte motive, nu voia să o lase să plece. Știi, draga mea, fă ce vrei. Mie nu-mi pasă. Văd cum te raportezi la mine. Și nu cred că ar trebui să te conving sau să te descurajez acum. E inutil și lipsit de sens. Văd cum îți pasă de mine și de familia noastră în general. Așa că, dacă vrei, poți pleca în toate cele 4 colțuri, fie cu Serghei, fie cu altcineva, nu-mi pasă. Mie nu-mi este deloc interesant. Sper că m-ai înțeles corect, a spus Vadim, iar apoi, trântind ușa, a ieșit din apartament.
Iulia a rămas singură în liniște deplină. Și-a pus mâna pe frunte, de parcă voia să-și ofere sprijin. A respirat adânc, apoi a expirat, aducându-se în echilibru. Cuvintele lui Vadim au rănit-o profund, iar supărarea se reflecta în inima ei. Poate că, într-adevăr, s-au grăbit când și-au legalizat relația. Ochii ei s-au umplut de lacrimi. În orice caz, Iulia nu avea de gând să se oprească sau să-și schimbe decizia. Și-a șters lacrimile cu mâneca albastră a hanoracului și, luând rucsacul și echipamentul, a ieșit din apartament. Când a închis ușa pe încuietoare, Serghei a sunat și a anunțat că o așteaptă jos. Iulia s-a urcat în mașină și s-a mirat că nu mai era nimeni aici. Unde sunt toți? Unde e Daria? A întrebat ea. Daria e la magazin, iar Elena cu Dima. Ei au plecat deja acolo încă de ieri. Nu ne-au așteptat, a explicat Serghei. Ei bine, bine, oricum ajungem acolo astăzi, nu-i așa? A întrebat Iulia. A aruncat rucsacul pe bancheta din spate, iar ea s-a așezat lângă șofer și în curând au ajuns la aeroport, unde le-a întâmpinat Daria. Agitându-și mâinile, a alergat spre Iulia. Unde e Vadim? A observat imediat lipsa lui. A rămas acasă. Are o operație în aceste zile, a mințit Iulia, deși parțial a spus adevărul și nu era obligată să-și împărtășească prietenilor problemele familiale. Înțeleg. Ei bine, păcat, a răspuns ea. După ce au obținut rapid biletele și au trecut de controlul de securitate, au zburat spre Murmansk. Zborul din Sankt Petersburg a durat doar 2 ore. Apoi au comandat un taxi și au ajuns în satul numit Teriberka. Acesta devenise de mult un loc preferat pentru turiști, iar localnicii ofereau cu plăcere diverse atracții pentru ei. Aerul marin, peisajele sălbatice și, păreau, neatins atrăgeau mulți aici, făcându-i să dorească să rămână încă câteva zile. Meme, dragă, mi-e foame, a spus Daria, punându-și ochelarii de soare. Acum vom căuta o cafenea bună, a răspuns Serghei. Iulia și-a pus o șapcă și s-a uitat în jur. Satul era destul de drăguț. Aproape de stația de autobuz, unde ajungea tot transportul public, era o mică piață, unde puteai cumpăra ceva gustos din local, pește, de exemplu, sau produse de patiserie. Iată, pare un loc bun, a spus Serghei și i-a condus pe fete după el. Așezându-se la o masă, Serghei l-a sunat pe Dima, anunțându-le că au sosit. Nu a trebuit să aștepte mult pentru această pereche. Dima și Elena erau aproape, plimbându-se pe plajă. Toată compania, care în sfârșit s-a adunat la o masă, era bucuroasă să se întâlnească. Pe fețele lor erau zâmbete, ochi strălucitori. Nu mai puteau aștepta să ajungă la destinație, căci pentru asta veniseră aici. Plăcintele și salatele locale s-au dovedit a fi foarte gustoase. După ce s-au întărit, toată compania a plecat să se cazeze în căsuțele locale. Erau de un etaj, din lemn, dar totuși foarte confortabile și drăguțe. Dar camere libere erau doar 2. Așa că fetele și băieții au fost mai ușor să se împartă. Ei bine, cât timp ne vom mai lăsa așteptați? Trebuie să ne mișcăm, a spus Dima, care voia să se scufunde cât mai repede în lumea subacvatică. Toți sunt deja adunați, a răspuns Serghei cu voce tare. A ascultat. Din camere se auzeau foșnete și pași surzi. Nu aud răspuns, a spus el. Dar noi venim deja, s-a auzit o voce de fată. În coridor au apărut Elena, Daria și Iulia. Toți erau prezenți. Cu rucsacurile pe spate, au pornit pe traseul indicat pe hartă. Serghei cunoștea cel mai bine acest sat și, prin urmare, mergea în față. După 40 de minute de mers pe un drum sinuos, călătorii au ajuns la destinație. Au început să se dezbrace. Iulia își desfăcea cămașa, privind linia orizontului. Ce frumusețe! Libertatea privirii este infinită. O depărtare nesfârșită, iar aici, în fața ochilor tăi, apă de smarald de o frumusețe și puritate incredibile. Daria s-a dezbrăcat deja până la costumul de baie și a intrat în apă. Nu-i plăcea scufundarea, dar îi plăcea să fie în astfel de locuri, să se întindă pe plaja de nisip, să se joace în apă caldă lângă iubitul ei. De ce nu? Serghei s-a apropiat de ea. Ei bine, cum îți place aici? Îmi place deocamdată, frumusețea este indescriptibilă, a răspuns ea.
Cei care au decis să se scufunde au început să îmbrace echipamentul corespunzător, iar suprafața mării în acel moment strălucea, chemându-i să se arunce în apă. Marea Barents, datorită curentului cald al Golfstream, are o apă plăcută și confortabilă pentru corp. Este bine oxigenată, iar datorită acestui fapt, aici există o diversitate destul de mare de viață marină. De exemplu, aici poți vedea crabul Kamchatka, care a fost adus aici pentru experiment. Se întrebau dacă se va adapta sau nu și, după cum se vede, i-a plăcut aici. Uneori poți vedea un adevărat covor de crat pe fundul mării, precum și o mulțime de scoici și midii. Acestea erau observate de Iulia, scufundându-se sub apă. Acest fenomen era cu adevărat spectaculos. Pe lângă locuitorii mării, Iulia putea observa alge roșii uimitoare, alge marine și ficusuri. Aici, sub grosimea apei, legănându-se încet dintr-o parte în alta, păreau atât de misterioase și majestuoase. Văzând razele soarelui jucându-se pe frunzele lor, Iulia se umplea de admirație. Iată că cineva i-a atins umărul. Era Serghei. A arătat direct și i-a propus să înoate în acea direcție. Iulia s-a uitat în acea direcție și a văzut o mică navă scufundată. Acolo voia să o conducă Serghei. Fără să se gândească, el a luat-o de mână și a dus-o după el. S-au apropiat de vas. O turmă de pești argintii a trecut pe lângă ei. Mișcările lor erau atât de sincronizate, de parcă era un organism unic. Iulia s-a apropiat de nava care cândva a fost înghițită de aceste ape. Corpul ei era ruginit. Fata s-a apucat de balustrade, s-a ridicat deasupra ei. Feroneria lipsă permitea să se uite în interior. Dar Iulia nu a vrut să facă asta. Poate că acolo era o murena sau altă ființă neplăcută și înfricoșătoare. Da, la nava scufundată e mai bine să te uiți din exterior. Dar Serghei a riscat și a intrat în ea. Iulia a așteptat afară. Tânărul a întârziat mult. Fata începea să se îngrijoreze. Un fior a trecut pe pielea ei. Pe lângă ea înotau pești solitari. Oprindu-se, parcă întrebau, dar voi ce faceți aici? Iulia a bătut pe corpul navei. Așa voia să atragă atenția lui Serghei, să se întoarcă mai repede. Secundele începeau să-i separă o veșnice. Iulia se uita în întunericul din interiorul navei. Serghei tot nu apărea. Fata și-a ridicat privirea în sus. Trebuie să iau aer. Și cum s-a împins de nava, cineva a apucat-o de mână. Iulia a fost pe punctul de a-și pierde restul de aer. Era Serghei. A arătat cu un gest că totul este bine și au ieșit împreună la suprafață. Uite ce am găsit, a spus el, arătându-i cătușele. Wow! De unde sunt acestea aici? A întrebat Iulia, înotând spre țărm. Respira, încercând să-și restabilească echilibrul. Acolo mai este un safe. Am încercat să-l deschid, dar nu am reușit. Am nevoie de o cheie sau ceva de genul acesta, spunea el. Da, interesant, a răspuns colega lui. Hei, sunteți aproape? S-a auzit un strigăt de pe țărm. Serghei, dă-mi și mie pe spate, că altfel mă voi arde toată, s-a auzit de la distanță vocea Dariei. Cealaltă pereche de tineri se bronza deja la soare, stând pe pături. Cei care iubesc să înoate sub apă s-au întors pe uscat. Daria s-a apropiat de Serghei, întinzându-i un tub. Iulia a luat o sticlă de cola. Dar voi nu ați ajuns la navă? A întrebat-o pe Dima și Elena. Oh, nu, mi-a fost suficient cu peștii. Și așa, a spus ea, întorcându-se și mai mult în pătură. Iulia a râs. Mai la stânga, îi spunea Daria lui Serghei. Ei bine, Serghei, dă-mi bine, îi spunea ea, încruntându-se. Iulia și-a pus ochelarii de soare și s-a întins pe spate. Nisipul, care se simțea prin pătură, oferea un masaj plăcut pe întreaga spate. Pe cer pluteau nori leneși, iar totul era atât de frumos și liniștit, și totul era cu adevărat așa, până când Iulia și-a amintit de cearta cu soțul. Și a decis să-l sune. Căci nu i-a spus lui Vadim că au ajuns la destinație. Se auzeau tonuri lungi, prelungi. Iulia nu a așteptat un răspuns și a închis. Nu cumva Vadim este încă supărat pe ea? Iulia s-a cufundat în gândurile ei, în timp ce Serghei se juca cu cătușele, mai întâi punându-le pe Daria. Era vesel să se uite la cum ea îl roagă neputincioasă să-i desfacă și să-i elibereze mâinile.
Apoi s-a apropiat de Dima, dar acesta nici măcar nu l-a lăsat să se apropie, iar Serghei a primit o palmă pe umăr. Băieții râdeau și fetele. Doar Iulia a zâmbit discret, gândindu-se la soțul ei. Îi părea rău că el nu o poate înțelege. El însuși nu a avut niciodată o astfel de pasiune. Numai munca i-a ocupat toată viața, plictisitoare, încăpățânată, gândindu-se doar la sine. Astfel de gânduri se învârteau în mintea Iuliei. Ascultați, haideți să mergem, deja e timpul pentru o plimbare, a spus Daria, iar toți au susținut-o cu entuziasm. La cină, când s-au adunat toți în casa închiriată, băieții discutau despre ziua trecută. Cineva vorbea despre planurile de mâine, iar Iulia a ieșit pe balcon să se răcorească puțin. Cerul la apus era splendid, nuanțele de portocaliu, mov și roz impresionau prin frumusețea lor. În curând, Serghei s-a alăturat ei. Te răcorești? A întrebat el. Da, aerul de seară este atât de plăcut, a răspuns ea. Nu ești curioasă să afli ce se află în acel seif? Serghei a adus cana cu ceai la buze. În seiful de pe nava scufundată? A precizat ea. Da, exact. Cred că acolo ar trebui să fie ceva foarte interesant, a spus el. Da. Atunci de ce nu l-a deschis nimeni până acum? A zâmbit Iulia. Se uita în depărtare, fără să se gândească prea mult la ce spunea Serghei. Vântul bâlând îi mângâia ochii și obrasii. Pur și simplu nimeni nu a putut. Apoi toți au uitat de el. Toți tânjesc mai departe, în mare, sperând să găsească ceva interesant și valoros. Au uitat complet că tot ce este mai important se află la suprafață. Serghei a privit-o pe Iulia și i-a zâmbit. S-a apropiat, a întins mâna, ca și cum ar fi vrut să îndepărteze o șuviță de păr care îi căzuse pe față. Iulia s-a uitat la el înapoi. Parcă nu observa ce făcea el. Serghei a trecut palma pe obrazul ei și nu s-a gândit deloc că prietena ar putea să-l vadă. Hei, ce faceți aici? A spus indignată Daria, care a intrat brusc pe balcon, întrerupându-le idila. Nimic, a răspuns repede Serghei, luând o înghițitură de ceai. Văd că nimic, a spus Daria, examinându-le pe Serghei de la cap la picioare. Era geloasă pe el în legătură cu toți și adesea se asigura că nu flirtează cu nimeni. Da, voiam să-i propun Iuliei să deschidă seiful de pe nava scufundată. Dar ea spune că este o prostie totală, a recunoscut Serghei. Și eu cred că este o prostie totală, a confirmat Daria. Și nu poți să te descurci singur? L-a întrebat ea. De ce nu pot? Pot, dar e mai ușor împreună, a adus Serghei argumentele sale. Ia-le pe Dima, poate acolo va fi ceva interesant și va trebui să împărtășești cu Dima, a răspuns Serghei, știind că nu este vorba despre asta. Ah, mi-ați săturat. Sunt obosită. Cu aceste cuvinte, Daria s-a întors și a plecat înapoi în casă. Ei bine, ce zici? Mergem mâine pe barcă? A întrebat Serghei cu un foc în ochi. Mergem. Iulia a fost de acord foarte ușor. În cele din urmă, s-a decis că vor merge împreună. Au decis să nu se răspândească despre această idee. Serghei le-a spus tuturor că mâine pot pleca dimineața într-o excursie. Daria s-a făcut supărată, spunând că are alte planuri. Nu eram pregătită să stau 2 ore într-o clădire pe care am văzut-o deja la televizor, a spus ea. Mai mult, m-am înscris la un masaj și la un tratament de înfășurare. Nu vreau să stau acolo, Serghei, nu voi merge. A explicat ea dorința ei de a nu fi acolo. Dar voi ce spuneți? S-a adresat el lui Dima și Elena. Noi vrem să fim doar noi doi. În vremurile acestea, pentru noi este o mare raritate, a spus Dima, apropiindu-se de umărul Elenei. Acum erau amândoi în poziție orizontală, pe canapea. Te-am înțeles, a răspuns Serghei, întinzând palmele deschise în fața lor, ca și cum ar spune că nu are nicio pretenție față de ei. Serghei și Iulia stăteau pe bordul unei mici ambarcațiuni care se îndrepta încet spre nava scufundată. Apa era limpede, pe fund se vedeau rămășițele unei nave vechi, acoperite cu alge marine și scoici. Serghei, un scafandru experimentat, îi explica Iuliei cum să deschidă seiful care, după părerea lui, conținea comori neprețuite. Dar trebuie spus că nu a luat asta din senin. Când a pătruns în interiorul navei, a descoperit din întâmplare o cheie într-unul dintre sertare, care, cel mai probabil, ar fi putut deschide seiful. Dar nu a reușit.
După câteva încercări, nu a reușit să-l deschidă. Serghei a lovit cu pumnul capacul seifului, iar dintr-o dată a ieșit un colț de bancnotă de hârtie. A scos-o cu grijă. Prin algele care acopereau uniform hârtia, Serghei a putut observa că era o bancnotă de 5.000. Cât de ciudat că a rămas intactă până acum. Aerul se termina, așa că s-a ridicat la suprafață. După ce a găsit bancnota, a simțit nevoia să se întoarcă aici și să deschidă seiful. Dar, deoarece nu avea cheia, aceasta a devenit o problemă. Cu toate acestea, Serghei știa din experiență că Iulia se descurcă excelent cu asta. A fost prezent când Iulia a deschis ușa apartamentului, unde urma să aibă loc petrecerea studenților cu ajutorul a 2 agrafe. Ai luat cu tine cel mai important lucru? A întrebat el, verificând echipamentul. Iulia a dat din cap. Inima ei bătea mai repede de emoție. Să fim sinceri, ea a visat întotdeauna să găsească ceva asemănător. Dar acum, când momentul a sosit, frica a început să o cuprindă treptat. Abia cred în toate acestea, dar este atât de interesant. Știi să stârnești interesul oamenilor, spunea ea, încurajându-i. Așa cum s-a spus, Iulia nu iubea să se cațere pe nave scufundate, se temea să nu se întâlnească cu vreo ființă marină sau ceva și mai rău. Astăzi va trebui să o faci, a spus Serghei. El o privea într-un mod special. Se uita în ochii ei, apoi și-a îndreptat privirea spre buzele ei, care erau uscate, crăpate de riduri verticale. De ce nu mi-ai dat o șansă? A întrebat el. Iulia nu a înțeles imediat despre ce vorbește. Șansă? A întrebat ea din nou. Vreau să știi că încă îmi placi nebunește, a spus el. Iulia a simțit o jenă. Mi se pare că această discuție este puțin nepotrivită. Sunt căsătorită. Ai o prietenă, i-a amintit ea. Da, așa este, da. Nu pot să-mi interzic să te iubesc, a spus el în apărarea sa. Serghei, hai să continuăm ce am început, a răspuns Iulia, dorind să evite cât mai repede situația creată. Și astfel, amândoi s-au scufundat în apă, iar elementul rece i-a îmbrățișat. Serghei i-a făcut semn Iuliei că totul este în regulă și au început să coboare spre fund. Când au ajuns la navă, formele ei impunătoare inspirau respect. Acum părea, dintr-un motiv oarecare, chiar mai mare decât prima dată când o văzuseră. Serghei s-a oprit în fața intrării și, ținându-se de balustradă, s-a întors. Cu privirea părea să întrebe dacă este pregătită. Iulia a dat din cap instinctiv, iar Serghei a început să se scufunde încet în întunericul care domnea în aceste ziduri de fier. Fata se mișca încet după el. Calea lor era luminată de razele lanternelor, care erau fixate pe frunțile lor prin suporturi speciale. Serghei a spus că mâinile trebuie să fie libere. Apoi, băiatul s-a oprit și s-a uitat din nou la Iulia. În acel moment, ea examina ceva în față. O pată neagră se ascundea în colț și îi stârnea interesul. Serghei a împins-o ușor, iar fata s-a întors. Băiatul a arătat spre safe, care era prins de peretele holdului. Era acoperit de rugină, dar încă părea solid și de încredere, iar Iulia a înțeles că este timpul să-și scoată dispozitivul pentru a deschide această ușă nu atât de mare, dar totuși închisă. Dintr-un rucsac special, care atârna de brâul Iuliei, ea a scos 2 agrafe. Pentru Serghei, ca și pentru mulți alții, rămâne un mister cum reușea să le folosească, căci era pur și simplu magie pură. Când fata a început să lucreze, a simțit un val de adrenalină. Era și înfricoșător, și teribil de interesant. Era suficient aer, dar trebuia să aibă grijă să nu se lase dusă de val și să se ridice la timp. Pentru asta, Serghei avea un cronometru pe ceas. În timp ce Iulia lucra cu acele fiare subțiri, Serghei o observa tot timpul. Se auzea un zgomot surd. Iulia era concentrată. Partenerul ei s-a uitat în jur și deodată a văzut cum ceva teribil se apropie încet de ei. Serghei a îndreptat raza lanternei în acea direcție, iar în acel moment lanterna Iuliei s-a stins. Ea l-a împins ușor în umăr. Serghei s-a întors. Nu a înțeles că bateriile lanternei Iuliei s-au terminat. Dar în tăcerea lumii subacvatice s-a auzit un sunet metalic. Iulia era aproape de țintă. Dar Serghei și-a amintit de peștele teribil sau ce ar putea fi. S-a întors să vadă cât de departe era de ei. Monstrul era de dimensiuni destul de mari. Ca volum, părea mai mult ca un câine de dimensiuni medii sau un purcel tânăr. Era de un colorit,
ca să spunem așa, neobișnuit, un fel de albicios. Dar cel mai teribil lucru, care provoca o stare de șoc indescriptibil, era că pe botul său ieșeau dinții ascuțiți de o dimensiune inimaginabilă. Semănau cu o serie de dinți care erau așezați haotic. Erau atât de mulți, încât părea că un duzină dintre ei era evident în plus. Culoarea de la lanternă se reflecta în ochii mari ai acestui pește necunoscut. Imaginându-și ochii roșii, cu reflexe verzi și albastre, Serghei s-a speriat serios. A prins-o pe Iulia de umăr. Ea i-a smuls mâna, deoarece ușa seifului era aproape deschisă. Știa exact că a reușit să întoarcă cheia odată, dar ușa era tot închisă. Serghei a depus eforturi și a făcut-o pe Iulia să se uite în direcția razei de lumină. Fata a fost parcă lovită de un curent electric, iar agrafa a alunecat din mâinile ei. Dar a fost cuprinsă de o adevărată frenezie. Nu voia să renunțe la jumătatea drumului până la țintă. A început imediat să caute cheia ei de aur, iar Serghei s-a uitat în jur pentru a găsi un instrument de apărare. Peștele cu dinți, care se îndrepta spre ei, era complet lipsit de frică. Nu-i păsa deloc că în fața ei stau două persoane adulte, care ar putea reprezenta o amenințare. Se îndrepta încet spre ei, mișcându-și notătoarele, ca și cum ar fi mirosit și ar fi încercat să afle prin gustul apei cine sunt ei. Serghei a luat o victimă și a aruncat-o spre fiara teribilă. Aceasta s-a ferit, dar nu avea de gând să plece de acolo. Dimpotrivă, se întorcea cu interes și curiozitate spre ei, întorcându-se alternativ pe partea dreaptă și pe partea stângă, continuând să-i observe pe aceștia doi. Serghei, ca să spunem așa, a fost surprins de curajul acestei pești necunoscut, dar totuși obiectul metalic pe care l-avea îi dădea un sentiment de oarecare siguranță. Iar Iulia, între timp, încerca să nu se lase distrată. Toată atenția ei era concentrată pe lacăt, iar apoi s-a auzit un clic, iar ușa s-a deschis. Serghei, care acum era în alertă, s-a întors, iar din seif a căzut un portofel. Era deschis, iar din el se răspândeau monede. În plus, acolo erau într-adevăr pachete de bani. Erau legate cu folie. Una dintre ele era desfăcută, iar din acest motiv o parte din bancnote era complet acoperită cu alge mici. Serghei a scos imediat un sac și a început să pună în el toată bogăția găsită. Iulia era pur și simplu șocată de cele văzute. Se uita la partenerul ei și nu-i venea să creadă ce s-a întâmplat. Acesta îi făcea semne că era timpul să iasă de acolo, iar peștele cu dinți le-a amintit și el de acest lucru. Serghei a reușit să-i blocheze calea, a speriat-o cu o țeavă de metal, lovind-o bine în nas, iar apoi, împreună cu Iulia, au ieșit la suprafață. Primul pe barcă a fost sacul cu bani, șuvoaie de apă curgeau de pe el ca un adevărat torent. Apoi, Serghei s-a ridicat la suprafață, iar apoi a ajutat-o pe Iulia să se ridice. Băieții respirau, aducându-se în echilibru. Stăteau pe spate. Ce vom face acum? A întrebat Iulia. Să le spunem despre asta. Nu vor crede niciodată, spunea fata. Nu, a spus Serghei, strângând-o chiar cu mâna. De ce? Nu a înțeles ea. Acestii bani am găsit noi doi și apoi. Dar ce, dacă zvonurile despre asta se răspândesc și ne-ar putea băga la închisoare? A exclamat el. La închisoare? Pentru ce? S-a mirat ea, căci au făcut o faptă bună. Dar dacă te duci la poliție, mărturisești sincer, cum vei dovedi că acești bani nu i-ai furat? A pus Serghei o întrebare care a făcut-o pe Iulia să se gândească serios. Tu vei confirma? A spus ea cu încredere. Ei bine, nu. Știu cum se rezolvă astfel de probleme la poliție, a spus el. Iulia s-a ridicat în picioare, vântul rece bătea, ceasul arăta doar 10 dimineața. Și ce vom face acum? A întrebat din nou fata. A început să se îmbrace, cămașa din bumbac acoperindu-i figura zveltă. Serghei s-a ridicat și el, s-a apropiat de Iulia și deodată a îmbrățișat-o brusc, învăluind-o în brațele sale. Hai să plecăm de aici, a spus el brusc. Hai, te rog, vom fi fericiți împreună. Ai văzut câți bani sunt acolo? Ne ajung pentru a pleca chiar și la capătul lumii, spunea el. Ce? Ai înnebunit? Iulia l-a împins cu capul înapoi, lovindu-le în bărbie. Serghei și-a slăbit îmbrățișarea. Ai, ce faci? A renunțat la ea. Ca să nu mai aud nimic de genul acesta, a avertizat ea brusc. Serghei s-a răcit și a realizat că a fost pe punctul de a face o prostie.
Îmi pare rău, nu m-am putut abține, a răspuns el și a început să se îmbrace. Despre bani, doar nu mai vorbi, i-a amintit el. Iulia s-a uitat la el din colțul ochiului. La prânz, așa cum se cuvine celor care merg în excursie, toți erau deja acasă, dar aici, în afară de ei, nu mai era nimeni. Daria se bucura încă de procedurile de masaj, iar Dima cu Elena, evident, au plecat la o cafenea. Serghei a luat-o pe Iulia de mână și a dus-o într-un colț. Iulia, ne-am înțeles să nu spunem nimănui despre bani. Da, am înțeles deja, a răspuns ea cu un oarecare disconfort. I se părea că Serghei se comportă cu ea prea insistent. Nu a acceptat asta din cauza banilor. Era pur și simplu curioasă să deschidă seiful. Da, nu se aștepta să găsească acolo așa ceva. Să spunem că în muzeu era plictisitor. A spus el și a plecat la duș. În acel moment, Iulia s-a simțit ca și cum nu ar fi fost o pereche. Nu i-a răspuns nimic. Când toți s-au adunat la prânz, la masă era o tăcere inexplicabilă. Tinerii mâncau mâncarea caldă și părea că nimeni dintre ei nu vrea să povestească nimic. Ei bine, cum a fost la muzeu? Dima a întrerupt tăcerea. Iulia și Serghei s-au distrat de la farfuriile lor, s-au privit. Iulia și-a șters buzele cu șervețelul. La muzeu totul a fost așa cum trebuie să fie într-un muzeu. Expozițiile erau sub sticlă, cadre, bariere, plăcuțe cu "nu atingeți cu mâinile". Spunând asta, Iulia a ridicat din umeri și s-a întors din nou la farfurie. Serghei a tăcut la început, apoi a adăugat: "Ei bine, odată merită să mergi să vezi." Daria își examina mâinile și umerii, i se părea că masurul a pus prea multă forță, căuta pete roșii care, în opinia ei, ar fi trebuit să se transforme în vânătăi. În general, prânzul a decurs bine, se poate spune, ca de obicei, fără întrebări suplimentare. Și în curând toți s-au împrăștiat în camerele lor, inclusiv Serghei cu Daria, iar Iulia a rămas în bucătărie. Nu avea cu cine să meargă în cameră. A sunat soțului ei. Trebuie să răspundă măcar astăzi la apelul ei. Dar în loc de vocea familiară, a auzit un mesaj vocal. Iulia a închis. Nu cumva Vadim poate fi supărat pe ea atât de mult timp? Ce știri? Iulia a oftat. Dar nu avea ce face și s-a dus în camera fetelor. Daria și Serghei au fost nevoiți să-și întrerupă timpul petrecut împreună și să o primească în societatea lor pe Iulia. Dar totuși fiecare se ocupa de treburile sale. Daria răsfoia rețeaua socială, iar Serghei a găsit o revistă. Iulia nu a acordat atenție acestui cuplu, s-a așezat pe pat, a pornit tableta. A uitat complet că în pauzele dintre odihnă se gândea să facă un tabel pentru muncă. Așezându-se confortabil, a început să lucreze. Cu colțul ochiului, a văzut că Serghei, din când în când, o privea. Fata a făcut pe nimeni, de parcă nimic nu se întâmpla. Iulia nu intenționa să joace jocurile lui ridicole. A început din nou să introducă cifre în celule. La baza ecranului apărea rezultatul final. Dar Serghei a luat o țigară și a ieșit pe balcon. Trecând pe lângă Iulia, i-a dat de înțeles că trebuie să-i spună ceva. Cât de obosită era de invențiile lui și de aceea a rămas pe loc. Tot ce i-a cerut, a îndeplinit și să-l lase acum în pace. Băiatul s-a întors și a anunțat cu bucurie că în jumătate de oră va veni un taxi pentru ei și se vor îndrepta spre un nou loc, mai exact, spre o insulă, de unde se poate scufunda și distra. Toți erau de acord, căci tinerii veniseră aici tocmai pentru asta, mai ales că a doua zi, după prânz, trebuiau să plece acasă. Compania a acționat conform planului, iar ceea ce era planificat s-a împlinit. S-au scufundat din nou sub apă, toți, cu excepția Dariei, și s-au umplut de impresii marine. De data aceasta, Iulia se uita din când în când în jur, să nu cumva să vadă acea fiară teribilă cu ochii roșii, dar, în general, insula era splendidă. Nu înceta să-i surprindă diversitatea faunei și florei care trăiau în lumea lor umedă. Soarele la apus anunța că este timpul să se încheie. Daria era deja extenuată. A uitat crema și oricât de mult s-ar fi străduit, stând la umbră a obținut o arsură. Acum cerea să se întoarcă imediat sub acoperiș, dar oricum toți se pregăteau deja să se întoarcă. Dimineața următoare o întâmpina pe Iulia cu raze solare. Prin crăpătura draperiilor, una dintre ele a pătruns pe perna ei. Fata, deschizând ochii, a strâns din sprâncene, uitându-se la ceas.
Era doar 6:20 dimineața. A decis să-și toarne o ceașcă de ceai dimineața cu lămâie și să petreacă puțin timp singură cu soarele de dimineață. A ieșit pe balcon și a închis ușa încet. Ah, ce plăcut! Vântul proaspăt de dimineață îi mângâia fața. Mângâindu-i obrazii cu o ușoară răcoare, părea că încearcă să îndepărteze ultimele urme de îndoială de pe fața ei. Totul era bine, și natura, și odihna au fost reușite, iar aceste ore de dimineață. Numai că la gândul la cearta cu Vadim, în piept începea să o apese neplăcut. Încerci să prindă ultimele minute. Vocea lui Serghei s-a auzit în spatele ei. Da, aici este atât de frumos și liniștit. Iulia s-a întors. Cu colțul ochiului, a privit prin geam în cameră. Daria nu mai era în pat. Vii cu noi la piața locală, a propus Serghei. Vrem să cumpărăm cadouri pentru acasă, a explicat el, aprinzând o țigară. Iulia a luat o înghițitură de ceai și, zâmbind, l-a privit. De ce nu? A spus ea cu o bucurie calmă în voce. Ești supărată din cauza acelei descoperiri? Nu, Serghei, deloc, l-a asigurat Iulia. Și-a uitat complet de asta. Și astfel, întreaga companie și-a strâns lucrurile și, pentru a nu se întoarce din nou în casă, au plecat direct la piață. Și de acolo s-a decis să meargă la aeroport. Daria avea biletele, care erau păstrate într-un dosar. Când au ajuns la piață, s-au împărțit în perechi. Elena cu Daria au mers la buticurile de haine, Dima cu Serghei s-au dus la un chioșc cu suveniruri, iar Iulia încerca să-l sune pe soțul ei. Ce ciudat, s-a gândit ea, nu poate să mă ignore atât de mult timp. Iulia a sunat din nou. Atunci Serghei s-a apropiat de ea. Vadim nu răspunde. A întrebat el. Se pare că Serghei a ghicit tot. Iulia a pus telefonul la bărbie. Nu, nu-i seamănă deloc, a răspuns ea. Sunt sigur că este foarte dor de tine, a spus Serghei cu un entuziasm jucat în ochi. Îmi amintesc că a spus odată că ar dori să cumpere un lucru interesant de la mare. Cred că dacă îi faci un astfel de cadou, se va tot ca o înghețată. Serghei a zâmbit larg. Da. Și ce este acel lucru? A întrebat Iulia. L-am văzut undeva aici, a răspuns el, și, luând-o pe Iulia de mână, a dus-o cu el. Au mers pe piață, Serghei încercând să nu atragă atenția asupra sa. Cei doi au trecut pe lângă tarabele colorate, pline de legume proaspete, fructe și delicatese locale. Iulia era încântată de diversitate, dar Serghei știa că au nevoie de altceva, și anume, de un alt loc. Hai să trecem pe aici, a propus el, arătând spre o ieșire secundară care ducea într-o altă sală comercială. Iulia s-a mirat puțin, dar i-a dat încredere lui Serghei. Au trecut printr-un coridor larg și s-au trezit într-o altă sală. Și acum, unde mergem mai departe? A întrebat ea cu curiozitate. Am un plan, a răspuns Serghei misterios, iar ei s-au îndreptat spre unul dintre chioșcuri. Rafturile acestuia erau pline de diverse bunuri, jucării de pluș, bijuterii, căni originale și multe altele. Pe unul dintre rafturi se aflau figurine din sticlă, strălucind în lumina soarelui, iar lângă ele erau lumânări parfumate în borcane frumoase. În spatele teșghelei stătea o vânzătoare zâmbitoare, pregătită să ajute fiecare vizitator să aleagă cadoul perfect. Iulia, examinând vitrina, a observat deodată ceva care i-a atras imediat atenția. Era o îmbrățară din piele elegantă cu o închidere metalică, care s-ar potrivi perfect soțului ei. Și-a imaginat cum ochii lui se vor lumina când va vedea acest accesoriu. Oh, uite brățara asta, a exclamat Iulia, ridicând produsul și arătându-le lui Serghei. Ce crezi? Îi va plăcea lui Vadim. Acesta s-a uitat la brățară, la designul său elegant. Arată grozav, a fost de acord prietenul, zâmbind. Dar ești sigură că ar dori exact asta? Poate ar trebui să mai căutăm ceva? A sugerat Serghei, deși, de fapt, nu-i păsa deloc. Iulia a dat din cap și a răspuns cu entuziasm. Cred că îi se va potrivi, iar acesta va fi un bun memento al călătoriei noastre. Bine, hai să o luăm, a spus el, zâmbind. Între timp, el privea în direcția greșită. Iola s-a apropiat de vânzător și a cerut să împacheteze un cadou. Apoi, amândoi s-au îndreptat spre ieșire. Probabil că băieții ne așteaptă deja, a presupus fata. Hai pe aici.
Cred că așa ne vom apropia mai repede de ieșirea spre stradă, a sugerat Serghei, arătând spre o altă ieșire cu inscripția ieșire de rezervă. Iola l-a urmat. Serghei a lăsat-o să meargă înainte, iar el, între timp, după ce s-a uitat în jur și s-a asigurat că nu este nimeni în apropiere, și-a băgat mâna în buzunarul hainei. După un moment, în palma lui era o sticlă și un șervețel. Ești sigur că vom ieși de aici? S-a îndoit Iulia, continuând să meargă pe coridorul nesfârșit, care avea pe toată lungimea sa doar o singură lampă, care, de altfel, lumina foarte slab. Da, aceasta este o ieșire de rezervă, deci duce spre stradă, a confirmat Serghei. Inima lui bătea mai repede, iar adrenalina a fost eliberată în sânge. Da, el făcea un pas disperat, dar aceasta era singura lui șansă de a-i face fericiți pe amândoi. Doar că Iulia era naivă, ea nu înțelegea încă. Ea, fără să bănuiască intențiile lui, continua să vorbească doar despre cât de mult îi place acest târg și cât de bine că au intrat în acest departament. Fata mergea înainte. Serghei avea deja pregătit șervețelul umezit cu soluție. La un moment dat, el a cuprins-o cu mâna stângă în jurul taliei, iar cu cealaltă i-a acoperit fața cu o batistă din bumbac. Îmi pare rău, dar așa trebuie, a spus Serghei, apăsând ferm țesătura umezită cu cloroform pe gura ei. Iulia nu a avut timp să înțeleagă nimic, când ploapele ei au început să se coboare greu. Apoi, corpul ei s-a lăsat și a atârnat în brațele lui. Serghei simțea cum îl cuprinde anxietatea, dar era sigur că așa trebuie să fie. Când Iulia a pierdut cunoștința, el s-a uitat repede în jur și, asigurându-se că nimeni nu observă, a început să acționeze. A ridicat fata pe umăr și s-a îndreptat rapid spre ieșire. Serghei știa deja unde se află, dar a complicat intenționat situația pentru fată. În jurul pieței erau mulți taxiști dornici să câștige bani. Serghei s-a apropiat de primul taxi și a spus că trebuie să ajungă urgent la spital. Șoferul i-a deschis ușa la banchetă, s-a așezat la volan și a apăsat pe accelerație. La ce spital? A întrebat taxiul. Serghei a eitat. Trebuia să acționeze foarte repede, deoarece Iulia urma să se trezească în curând. De fapt, nu aveau nevoie de niciun spital. Serghei se uita în jur căutând ceva potrivit. I-a căzut în ochi un hotel, iar Iulia s-a trezit. Oh, cât de bine că te-ai trezit, a spus Serghei, deși nu era în avantajul lui. Unde mergem? Și ce s-a întâmplat? A întrebat ea imediat. Ți s-a făcut brusc rău și ai pierdut cunoștința. Nu am putut să te readuc la simțiri, așa că am mers la spital, a răspuns Serghei. Era puțin nervos, dar părea destul de calm. La spital? Dar de ce? Eu sunt bine, a spus fata, insistând pe acest lucru. Adevărat, nu mă amintesc nimic, a adăugat ea. Te-ai lovit la cap de perete. Am întârziat să te prind, a spus Serghei. Așa că unde mergem? A întrebat din nou taxiul, parcând pe marginea drumului. Știți, cred că vom ieși aici, a spus Serghei. S-a uitat pe fereastră, apoi a scos câteva bancnote și le-a întins șoferului. Împreună cu Iulia, au ieșit afară. Fata și-a pus mâna pe tâmplă. Mă doare capul, a spus ea. Hai să ne odihnim puțin, trebuie să te recuperezi, a spus el și, luând-o pe Iulia de mână, a dus-o în cea mai apropiată casă. Deoarece acest sat era turistic, se putea închiria cazare aproape oriunde și au intrat într-una dintre acestea. Se poate închiria o cameră pentru o zi? A întrebat el, când o femeie a ieșit să-l întâmpine. Se poate. Se poate și pentru o noapte, și pentru două, a răspuns proprietara. Iulia a salutat-o, iar ei, împreună cu Serghei, au intrat în casă. Aici era luminos și foarte liniștit. S-a dovedit că în casă erau 3 camere, dar toate erau goale. Întinde-te, trebuie să te odihnești puțin, a spus Serghei, când au rămas doar ei doi. Ea s-a întins pe pat, Serghei s-a dus la fereastră și s-a uitat în jur. Din drum, casa nu se vedea, în jur erau puțini oameni, majoritatea turiștilor se cazaseră la hotel. Serghei, dar nu mă amintesc, unde sunt ceilalți, unde este Daria cu Elena și Dima? L-a întrebat ea îngrijorată. Nu te îngrijora, ei ar trebui să ajungă în curând, a mințit Serghei. El știa că băieții probabil că îi pierduseră deja și vor încerca să sune. Dar Serghei s-a asigurat că se va elibera atât pe el, cât și pe Iulia de aceste dispozitive. A ieșit în bucătărie,
A făcut cafea, trebuia să se concentreze și să-și adune gândurile. Înțelegea că situația era foarte riscantă, dar nu se gândea să se întoarcă, să se retragă. Ceva mă doare la cap, s-a auzit vocea Iuliei din cameră. Acum îți voi face ceai liniștitor și voi verifica ce este în trusa de prim ajutor, a răspuns băiatul. El a pornit un telefon complet nou, pe care l-a cumpărat ieri. Pe Google Maps a determinat locația lor. Se pregătea să plece cu Iulia mai departe, astfel încât nimeni să nu-i găsească, iar cel mai bun loc pentru el era orașul Cola, un mic oraș vechi, unde se putea ascunde pentru o vreme. Pe ecran a apărut o reclamă cu bilete ieftine. În 2 clicuri, Serghei a comandat bilete pentru amândoi. Plecarea era programată peste o oră. Cu un tavă în mână, băiatul a intrat în cameră, aducând Iuliei medicamente și ceai. O mică tabletă se afla lângă cană. Iulia, fără să se gândească, a înghițit-o. Serghei s-a bucurat în sinea lui. Totul mergea perfect. S-a uitat la ceas. Băieții ar fi trebuit să decoleze deja. Trebuie să ne pregătim, a spus el Iuliei, așezându-se în fotoliu. Deja? Abia m-am relaxat. Îmi este somn, a răspuns ea. Problema era că în trusa de prim ajutor a lui Serghei era o tabletă pentru un somn de calitate. Aceasta a fost cea pe care i-a dat-o companionului său. Astfel, el dorea să-i reducă vigilența. Dar noi nu vom aștepta ceilalți? A întrebat din nou Iulia. Tocmai am vorbit cu Daria și am spus că ți este deja mai bine și că nu trebuie să se îngrijoreze atât de mult. Vom veni noi înșine, a răspuns Serghei. Iola s-a ridicat de pe pat. Atenția ei era puțin distrasă, s-a încălțat încet. Ce fată deșteaptă, a spus Serghei, închizând ușa casei în urma lui. Deja plecați, i-a prins proprietara la ieșire. Da, îmi pare rău, planurile s-au schimbat puțin. Am lăsat banii pe masă, a spus băiatul. Și astfel, Serghei și Iulia s-au urcat în mașină. Înainte de plecare, băiatul a reușit să meargă la bancă. Toate fondurile numerar le-a pus pe contul său. Și astfel, deja erau amândoi în mașină, doar că Iulia s-a așezat confortabil, cum a adormit imediat. Când s-a trezit, nu a înțeles imediat unde se află. S-a ridicat din pat, a plecat în căutarea prietenilor. Oh, dar tu deja te-ai trezit? Mă bucur să te văd, a spus Serghei cu un zâmbet. Se străduia să pară binevoitor, arătând grijă. Nu înțeleg de ce sunt atât de somnoroasă, spunea Iulia, frecându-și ochii. Ei bine, schimbarea de peisaj, asta e tot, a spus Serghei și s-a apropiat de ea. A îmbrățișat-o. Ea nu s-a opus, deoarece nu se recuperase complet. Dar în următorul moment a simțit pe buzele ei un sărut. Serghei s-a prins de buzele ei, fără să vrea să o lase să plece. Iulia a început să se împotrivească și s-a eliberat din îmbrățișarea lui. Serghei, ce faci? A întrebat ea. A sărit înapoi, încercând să se țină la distanță de Serghei. Iulia, încă nu ai înțeles. Te iubesc foarte mult. Voi avea grijă de tine. Vom forma o familie, vom avea un copil, îi spunea el, înaintând spre ea. Serghei, ce vorbești? A întrebat din nou Iulia, simțind cum îi pulsează tâmplele. Îți jur că vei fi fericită cu mine. Voi face totul pentru tine. Auzi? Voi face orice. O convingea el. A îmbrățișat-o din nou pe Iulia, dorind să o strângă la pieptul său. Voi striga acum. L-a avertizat ea. Strigă. Oricum nu te va auzi nimeni. Iola a privit pe fereastră. Acolo era întuneric și nu se înțelegea absolut nimic. Naiba! Serghei, ai înnebunit? E o farsă. Nu credea ea în cele întâmplate. Lasă-mă imediat să plec. Unde este telefonul meu? Voi suna pe Vadim. El mă va lua, spunea ea, alergând spre rucsacul ei. A răscolit totul și nu a găsit nimic. Unde ai pus telefonul meu? S-a întors ea spre Serghei. Iulia, te rog, calmează-te. Trebuie să așteptăm puțin și mă vei iubi. Vei vedea. Serghei continua să-și cânte melodia. Iulia era atât de șocată încât nu putea face altceva decât să stea cu gura căscată. În următoarea secundă, ea a alergat spre ieșire. Serghei nu a oprit-o. Știa că ușa este încuiată. Unde suntem? Spune-mi, a implorat Iulia. Dacă te vei comporta bine,
Îți voi spune, a răspuns Serghei. Acum s-a transformat într-un om rece și nemilos. S-a întors și s-a dus la baie. A umplut cada cu apă, s-a dezbrăcat și s-a băgat în ea. Se auzea muzică plăcută în surdină. Iulia s-a uitat la ușa închisă, apoi a început să caute cheile, telefonul, pașaportul, orice. Dar toate încercările ei de a găsi ceva au fost zadarnice. Serghei a pus totul într-un loc sigur. Iulia a început să bată în ușă și să strige după ajutorul vecinilor, dar nu știa că ea și Serghei veniseră într-o casă privată. Au trecut deja 2 zile de când Iulia și Serghei trăiau împreună în această casă. Fata a început încet să-și piardă mințile. La început, ea a încercat să afle de la Serghei motivul comportamentului său nedecvat. Apoi a încercat să-și găsească telefonul pentru a suna pe Vadim sau pe o prietenă, dar nu era nicăieri. Serghei era atât de sigur că Iulia nu va pleca nicăieri, încât nici măcar nu se îngrijora când i-a dat voie să meargă la magazin. Știa că fără bani, fără telefon și fără acte, ea nu va putea face niciun pas. Așa a fost. Iulia se simțea complet neputincioasă. Dar într-unul dintre chioșcurile locale, a reușit să se împrietenească cu vânzătoarea. Era o femeie tânără. A venit aici odată cu soțul și copilul. Dar când fetița a împlinit 7 ani, soțul a plecat de la ele. Maria a crescut copilul singură. Viața ei era organizată. Fetița mergea la grădiniță, iar școala era aproape de casă. Avea un loc de muncă, îi plăcea apartamentul ei. Și de aceea nu s-a întors în orașul natal. Așa a rămas să trăiască aici. Îi plăcea când Iulia venea la ea. Împreună beau ceai, discutau despre tot ce le trecea prin minte. Doar că Iulia se temea să se deschidă, așteptând momentul potrivit. Și într-o zi, simțindu-se deprimată și complet fără ieșire, s-a decis totuși să-și împărtășească prietenei ce se întâmplă în viața ei. I-a spus că Serghei nu doar că îi controlează comportamentul, dar i-a luat și actele pentru a nu putea pleca. Aceasta a fost ultima picătură pentru Iulia, realizarea că libertatea și siguranța ei erau complet în mâinile lui. Prietena Iuliei, Maria, auzind asta, a fost șocată. De ce nu mi-ai spus mai devreme? Te lovește? Te obligă să faci ceva? A întrebat ea cu groază. Nu, mulțumesc lui Dumnezeu. El este foarte bun cu mine. Speră că voi putea să-l iubesc. El este sigur că eu pur și simplu nu înțeleg ce fericire am în fața lui. Crede că dacă mă va întreține complet, va deveni drag mie. Iola se uita gânditoare în fața ei. În ochii ei se citea regret. Într-adevăr, într-o oarecare măsură, îi era milă de Serghei. Iola aprecia grija lui. Dar poate o cușcă de aur să înlocuiască o pădure adevărată și libertatea unei păsări, care a fost smulsă din familie? Bineînțeles că nu. Prietena a înțeles imediat că situația necesita o intervenție urgentă. Maria i-a propus Iuliei să ceară ajutor de la autorități sau de la un centru de criză pentru femei, unde ar putea primi sprijin și protecție. Iulia einta. Frica de Serghei și reacția lui o paralizau. Dar sprijinul prietenei îi oferea o anumită încredere. Împreună au început să se gândească la cum Iulia ar putea să scape în secret de Serghei, nu doar din casă, ci și din oraș. Încearcă să mai cauți pașaportul, uită-te în dulapuri și pe rafturi, îi spunea Maria. Dar eu am căutat deja, răspundea Iulia. Rucsacurile și gențile, hota, în cele din urmă, continua să enumere ea, și atunci Iuliei i-a venit o idee. Întorcându-se acasă, l-a văzut pe Serghei jucând un joc pe computer. Primul lucru pe care l-a făcut a fost să intre în bucătărie. Privirea ei s-a îndreptat spre tavan, unde se vedea capacul de la hotă. Iulia a mai aruncat o privire în cameră. Serghei stătea cu căștile pe urechi, complet absorbit de joc. Iulia s-a întors în bucătărie, a pus un taburet. A trebuit să depună puțin efort, iar în fața ochilor ei a apărut pașaportul ei, pașaportul lui Serghei și bani. De telefoane, se pare, s-a debarasat. Fata a luat repede documentul ei, a luat o parte din bani, cu siguranță îi vor fi necesari. Data viitoare când a mers la Maria, i-a povestit despre asta, iar ea s-a bucurat pentru ea. Iată, primul pas a fost făcut, dar e prea devreme să te bucuri. Trebuie să te întorci în orașul tău. Acum, având pașaportul, poți cumpăra un bilet și gata, ești acasă, a exclamat Maria. Dar de la noi până la Murmansk se poate ajunge doar cu mașina. Apoi te vei urca în avion, îi spunea ea.
Iulia a spus că are puțin timp. De asemenea, trebuie să cumpere un telefon și un SIM. În magazinul din apropiere, totul este, a spus Maria. Când Iuliei i-a apărut conexiunea, a comandat un taxi chiar din magazin. Maria i-a urat succes. Dar nu a apucat să iasă la șofer, că l-a întâlnit pe Serghei, care tocmai sosise aici cu Subaru, pe care o cumpărase recent pentru el. A ieșit din mașină. Iulia, unde te duci? A întrebat el. Nu mă ține, a spus ea. Așa nu se poate. Nu pot să mă țin închisă toată viața. Dar acesta este doar începutul. Tu nu-mi dai voie să ne facem fericiți, i-a răspuns Serghei, apropiindu-se de fată. Nu te apropia, Serghei, l-a avertizat ea și a deschis ușa mașinii. Băiatul s-a aruncat spre ea, dar Iulia a sărit în mașină și a blocat ușile. Serghei a lovit. Atunci șoferul taxiului a ieșit pentru a-i adresa acestui debusolat pretenții. Serghei a intrat în furie, s-a năpustit asupra taxiștilor cu pumnii, a început o bătaie. Iulia s-a trezit din nou pe stradă. Voia să-l ajute pe taxiște, dar nu știa cum. Apoi a văzut că Serghei, lăsându-le pe șofer întins pe pământ, se îndreaptă spre ea. A alergat spre mașină, a sărit pe scaunul șoferului, a apăsat pedala de accelerație la podea, iar mașina a ieșit pe drum, accelerând. Serghei a sărit în mașina lui și a pornit după ea, lăsând urme negre de cauciuc pe asfalt. Iulia era îngrozită. O cuprindeau căldura și frigul. Se străduia să urmărească drumul. Din fericire, rezervorul era plin. Mergea repede, fără să știe cum să scape de acest nebun. Iar Serghei nu se lăsa și părea că în orice moment o va ajunge din urmă. Iuliei îi reușea cu greu să se distanțeze de el cu câțiva metri, iar apoi totul continua ca de obicei. Serghei continua să o urmărească. Iulia apăsa din toate puterile pe accelerație, sperând să scape de el, dar Serghei, ca un om nebun, ca un om care nu era în toate mințile, continua să joace cu ea jocul de a-ți ascunselea. Iulia cunoștea puțin orașul, așa că se orienta după harta care apărea pe ecranul telefonului. Dar pentru a se ascunde de urmărire, a trebuit să schimbe traseul. A virat dreapta, a ieșit pe un drum secundar. Nu mai era atât de drept, tot timpul se învârtea și era plin de gropi. Mașina se zguduia. Iulia se străduia să controleze volanul, inima îi bătea nebunește, iar gura îi era uscată. Dar acum toate acestea o preocupau cel mai puțin. Totul sărea în fața ochilor ei. Iulia nu mai înțelegea încotro merge. Între timp, Serghei nu se lăsa și o urmărea la fel de repede. Iulia abia reușea să urmărească drumul și, la un moment dat, a fost pe punctul de a se izbi de un copac. A început să se abată, întorcând brusc volanul spre dreapta, dar Serghei, care nu a reușit să se orienteze, a lovit-o din spate cu toată viteza. Mașina Iuliei a fost aruncată într-o parte, iar Serghei s-a izbit de un brad înalt și puternic. Mașina lui s-a oprit imediat, iar fata a continuat să meargă înainte, apăsând pe frână. Scârțâind frânele, mașina s-a oprit în cele din urmă. Iulia a ieșit. A văzut cum mormanul de fier, agățat de copac, a început să fumege. I-a fost frică pentru Serghei, voia să-l ajute, dar de îndată ce a făcut câțiva pași înainte, a avut loc o explozie, iar un imens nor de fum cu foc s-a ridicat în aer. Iulia a simțit o ușoară undă explozivă care a făcut-o să se retragă. Ochii fetei s-au lățit și mai mult când a realizat că nu-l mai poate salva pe Serghei. Mașina pe care o primise de la taxi nu mai putea continua. Era strâmbă și, în general, nu-i aparținea. Problemele suplimentare cu poliția nu erau deloc necesare. Luând rucsacul cu lucrurile personale, a plecat pe jos. Din păcate, a trebuit să renunțe la telefon, ecranul era spart, iar fără ecran era inutil. Fără hartă și conexiune, Iulia a plecat pe jos, la întâmplare. A decis să urmeze sfatul Mariei și să ajungă la secția de poliție pentru a le spune că este aici fără bani și nu știe cum să se întoarcă acasă. Cu greu a reușit să ajungă la Murmansk și deja după o oră era la secția de poliție. Le-a spus că nu știe ce să facă, deoarece a avut un accident și a rămas fără bani și fără conexiune. Ofițerii de poliție au început să o întrebe detalii, iar atunci a realizat că povestea ei complicată ar putea stârni suspiciuni în direcția ei. Și, profitând de momentul în care polițistul a fost distras, a părăsit secția de poliție. I-a fost frică că ar putea fi acuzată de moartea lui Serghei. În plus, totul indica faptul că ea a furat mașina.
Nu-i mai rămânea altceva de făcut decât să continue să meargă mai departe. Așa au început rătăcirile ei lungi și încercările fără succes de a ajunge acasă. A spune că a fost greu este puțin spus. Vântul rece și ploaia rece o făceau pe fată să caute un loc de adăpost și protecție de intemperii. Iola rătăcea pe străzile orașului, iar fiecare pas al ei era ca un strigăt tăcut de ajutor, purtat de vânt. Lumina dimineții, care pătrundea prin nori gri, nu putea încălzi trupul ei epuizat. Se plimba prin alei, pe străzi care erau atât de lipsite de suflet și tăcute pentru ea. Părul ei, cândva îngrijit și strălucitor, acum era încălcit și murdar, de parcă toate grijile lumii s-ar fi prins în el. Fața își pierduse prospețimea anterioară, obrazii ei acum aveau urme de oboseală și frică, iar ochii, cu cercuri negre în jur, cândva plini de speranță, acum reflectau doar o tristețe fără ieșire. Iulia nu putea să-și amintească când s-a uitat ultima dată în oglindă. Străzile orașului îi aminteau de un labirint din care nu există ieșire. Se plimba pe lângă vitrinele strălucitoare ale magazinelor, unde viața fierbea și scânteia, dar ea era doar o umbră printre această strălucire. Oamenii treceau pe lângă ea, fără să o observe, de parcă ea era parte din masa cenușie a agitației urbane. Uneori, cineva îi arunca o privire, dar erau doar momente pline de indiferență și chiar dezgust. Iulia căuta adăpost de vântul rece în colțuri, unde pereții erau pictați cu grafiti, strigătele sufletului celor care s-au pierdut și ei. Se ascundea de ploaie sub acoperișul unui vechi magazin, observând picăturile care curgeau pe geam. Fiecare zi devenea asemănătoare cu cea precedentă. Căutările matinale de hrană, speranțele de seară pentru căldură și siguranță. Cerșea de la trecători, căuta privirile oamenilor pentru a înțelege cine dintre ei o poate ajuta. Dar cel mai adesea, trebuia să se mulțumească cu resturile de mâncare din containele de gunoi. Gustul amar al dezamăgirii devenise obișnuit pentru ea. Vadim mergea pe o stradă îngustă, unde mirosurile orașului se amestecau cu aromele mâncării de stradă și ale ierbii proaspăt cosite. Soarele deja se apropia de apus, colorând cerul în nuanțe calde de portocaliu și roz. Se grăbea și era absorbit de gândurile sale, când figura unei fete, așezată lângă un tomberon, i-a atras atenția. Ea arăta ca și cum viața ar fi fost foarte dură cu ea. Fata, de cel mult 25 de ani, stătea pe pământ, sprijinindu-se de metalul rece al tomberonului. Părul ei era zbârlit, de parcă stăpâna lui uitase de el cu un an în urmă. Fața era cenușie, cu pete violet sub ochi. Obrazii căzuți făceau fața să pară aspră și unghiulară. Vadim purta un sac de gunoi pe care voia să-l arunce, și a făcut asta, iar când s-a întors să meargă înapoi, s-a oprit pentru o clipă. Ceva l-a făcut să facă asta. Fata ținea în mâini o cârpă veche, încercând să șteargă ceva de pe suprafața tomberonului. Privirea ei era obosită și stinsă. Apoi, fără să se uite la bărbat, a luat sacul pe care tocmai îl aruncase. Acolo este pâine uscată și resturi de cârnați, a spus Vadim fără motiv. A simțit cum inima este strânsă de milă. Nu știa ce poveste a precedat faptul că această fată se afla acolo. Mulțumesc, a răspuns ea, iar vocea ei a rezonat în adâncul sufletului bărbatului. S-a oprit și a strâns din ochi. Vocea ei i s-a părut familiară. Se uita la ea, iar ea continua să deschidă sacul cu resturi. A văzut degetele ei subțiri murdărite și deodată a simțit o dorință puternică de a o ajuta. A scos din buzunar câteva bancnote și le-a întins. Poate ai nevoie să cumperi ceva? A întrebat el, dorind să o ajute. Ea s-a uitat la bani cu neîncredere. În ochii ei se citea o luptă între mândrie și nevoie. Mulțumesc, a spus ea în cele din urmă, acceptând bancnotele lui. Când le-a luat cu mâna dreaptă, bărbatul a observat un hematom pe mâna ei, care arăta avansat. Dacă acum nu se va lua măsuri, fata ar putea rămâne fără mână. El nu știa că, ajutând o persoană fără adăpost, de fapt, își ajuta pe sine să-și găsească soția iubită.